la masaj. Și mai avem vreo 2-3 plaje noi, care am la fel, dar nu știu unde. Aici e plaja de la Alezi. Bă, nu știu, am vrut să întreb și eu, că și eu vreau să mă duc să-mi fac un masaj, dar vreau întâi să mă duc să mă prietenesc cu cine face masaj acolo, poate îmi face și mie pe gratis. Mă, îi dau o bere, un suc, o cafea. Că mai am și eu nevoie. Skijet-ul e 250, 10 minute. Uite, dacă vreți să mai vedeți ceva, mersi frumos pentru Alex. Dacă vreți să vedeți ceva, mai găsiți și câte ceva bun. Porumb fiert, de exemplu. Da.